declarație stranie a lui Câțu pe final de mandat în fruntea Senatului. Fostul prim-ministru a lăsat să se înțeleagă că România a renunțat la orice colaborare comercială cu China pentru a face pe plac SUA, fiind singura țară din UE care a făcut așa ceva. Asta ce înseamnă? Cum traduc specialiștii spusele lui Câțu? Marcel Ciolacu nu se lasă. Vrea cu orice preț desființarea cotei unice, despre care spune că se mai regăsește doar în Rusia. La ce ne ajută și pe cine ajută impozitul progresiv, considerat de unii expresia unei viziuni marxiste asupra profitului? Șeful marelui stat major al armatei britanice revine cu afirmații șocante care întăresc spaima că ne-am afla înaintea celui de-al treilea război mondial. Vă oferim imediat detalii. Un apropiat al lui Putin face o declarație imposibilă chiar la Moscova. Cum și-a permis să-și înfrunte liderul? I se pregătește ceva autocratului de la Kremlin? Căutăm răspunsuri în direct. Economiile țărilor UE ar putea intra în recesiune în această toamnă. Ce specialiști de marcă fac această predicție teribilă, vă spunem imediat. Și multe altele, doamnelor și domnilor, într-o ediție fierbinte. Miercuri, așadar, în platoul nostru, Robert Turcescu. Mire Palada, bună seara! Bună seara! Bine ați venit! Nu în ultimul rând, domnul general în rezervă Alexandru Grumaz, pe care îl cunoașteți și îl apreciați. Bună seara! Bună seara, mulțumesc de invitație și salut și pe colegii de platou. Bună seara, domnul general. Hai să începem așa, deși domnul general, înainte de emisiune, într-un scurt schimb de replici, nu părea să lagreze foarte tare pe domnul Câțu, sau mă rog, discuția despre domnul Câțu, și-a dat demisia, dar nu... Hai să spun ca să... Da. Hai să și spun de ce nu lagrez pe Câțu. Așa. Eram la vexul PNL-ului și Câțu a venit, era în Senat, și a făcut o lege pentru împotriva militarilor. Și ăsta i-a spus Orban, dom'le, n-am vorbit noi că nu facem nicio lege împotriva militarilor. Omul, adică parcă era picat din cer, deși stătea la două scaune de asta nu-l înghit, pentru că n-a înțeles niciodată ce e armata. El a fost adus de o doamnă care acum urcă ierarhiile pentru că și-a dorit scaune din ce în ce mai aurite și asta este, n-ai ce să faci. Lumea asta nu se conduce așa, domne. Asta nu înțeleg guvernanții noștri. Lumea asta se conduce altfel. Lăsând la o parte faptul că eu vorbeam de Bilderberg acum o săptămână, una din antene vorbea aseară de Bilderberg, îi descoperise că avuseseră la Washington o ședință. Dom'le, astea nu-s de acum. Ședințele astea se desfășoară de foarte mult timp. La ședințele astea apar toți aia pe care dumneavoastră îi vedeți la reuniunea de la Madrid. Sau, mă rog, marea majoritate. Sunt generali, sunt foști generali, sunt oameni care au făcut geopolitica globală. Lumea are anumite principii după care merge. Degeaba încercăm noi. Și ca să închid, îl felicit pe Robert, a făcut o emisiune de senzație cu Cristoiu astăzi. Mi-a plăcut foarte mult. Am nimerit chiar la începutul ei pe evenimentul zilei. Senzațional. Poate emisiune. Continuăm niște teme de acolo. Dar acum, revenind la Câțu, nu mă interesează cum își dă demisia. Era de așteptat. Sunt niște presiuni majore. S-a mai luat de PSD-și, de deciziile financiare pe care le-au luat. E clar că le stătea ca un os de pește în gât. Să ridic un... Te rog. Sunt câteva întrebări legate. Sigur că, da. Dincolo de existența politică meteorică la vârf a domnului Câțu, acum apar niște semne de întrebare. Unu, de ce atâta grabă? Prima chestiune. Uh-huh. Da? Atenție! Nu numai că l-au demis, au vrut să-l rușineze. Vreau să spun altceva. În contextul ăsta a făcut o afirmație de o gravitate fără precedent. Ajungem la care trebuie să ajungem. Asta e puțin, da. Că ajungem. Tocmai de aia vreau să știu la ce te referi și vreau să legăm puțin. Deci, au vrut să-l rușineze, retrăgându-i sprijinul politic. După 6 luni. Pentru un fost președinte al Partidului Național Liberal. Pentru ultima zi a sesiunii parlamentare. Cu alte cuvinte, vorba lui Ion Cristoiu astăzi în emisiune, că a zis, domne, puteai să-l lași măcar
se ducea la mare și pe chiloții lui de plajă, de baie, scria că e președintele Senatului. Încă, da? Până în toamnă, da? Asta era. De ce atâta grabă? N-am vrut să lasă să aibă un mandat întreg, ca să nu ia nu știu ce pensie, mă întreb. Deci, poate să fie și o asta e o chestie. O dominință. Doi. Da. Domnul Câțu s-a remarcat în perioada Ministeriatului la Finanțe și mai apoi în perioada de prim ministeriat, ca un susținător aproape necondiționat al, haide să spunem, indicațiilor politice venite dinspre Statele Unite ale Americii, spre țărișoara noastră. L-ați văzut la tot soiul de reuniuni, l-ați văzut la tot soiul de momente importante cu ambasadorul Statelor Unite, cu nu știu ce, cu nu știu cum, fan. Ba chiar istoria domnului Câțu era legată, istoria personală de tinerețe, și făcea din ea mare caz de studiile făcute în Statele Unite ale Americii. Are o grămadă de discursuri foarte pro-americane. Până și dosarul penal îl are în America, nu? Până și dosarul penal. Multe evenimente interesante din viața lui s-au petrecut acolo. Faptul că acum îi se dă nu un șut în fund. Un șut în fund am mai văzut că au mai luat președinți. Au luat, uite, Joan a luat un șut în fund ca președinte al PSD. A luat un șut de s-a răstogolit pe 7 scări, cu ei iarăși în picioare. Câțu este la momentul la care, prin retragerea sprijinului politic, prin faptul în care a fost făcut arșice în ultima perioadă. Dumnezeu, ăsta este făcut în momentul de față să... A greșit ceva, a călcat undeva pe un bec foarte tare. A făcut ceva... Cineva vrea să transmită un mesaj. Cineva vrea să transmită, să zică, domnule, dacă mai face unul așa ceva... Da, dacă unul mai face așa ceva, îl jucăm în picioare. Eu îndrăznesc să pariez încă un lucru. Că nu-și duce nici mandatul de parlamentar până la capăt. Că adică, și că s-ar putea să vedem, iată, mi-a luat vorba din gură Mirel Palada, a înțeles exact, să-i vedem și cu un dosar. Eu cred că retragerea acestui sprijin intempestiv făcută înseamnă că în această vară urmează o mazilire. Urmează, nu o mazilire, urmează să aflăm că domnul Câțu a cam băgat mâna în borcanul cu miere, ceva. O încătușire, nu o mazilire. Exact. Dacă nu l-am vedea, luați cu mascații la un moment dat pe ăsta. Deci ceva se întâmplă, e prea rapidă, e prea deodată. Știam că nu va mai fi, dat în toamnă, nu puteai să-l lași până în toamnă. Îl mazilea în toamnă, la prima ședință, în locul ei, alt președinte al Senatului. Probabil că cei care au vrut să dea semnalul ăsta au fost consecvenți cu mesajul transmis de domnul Câțu. Nu luăm prizonieri, take no prisoners. Da, da, și atunci da. L-au, e posibil și l-au tăvălit. Ceva bun, cu atât mai mult, apropo de ce spui tu, putem să mergem și spre afirmația care a șocat pe toată lumea, care înțelege ceva din ce se întâmplă acum. Și de acolo putem să tragem niște concluzii. Pentru că o astfel de chestie nu poate rămâne neobservată. Adică până și în China, de care s-a legat afirmația făcută de președintele Senatului, pentru că n-a făcut afirmația asta azi, nu? Nu poate trece neobservată și nu e deloc în regulă ce a spus. Postul premier. Deci în momentul în care tu zici România a făcut foarte multe pentru parteneriatul strategic cu SUA, fiind singura țară din UE care a scos China din contractele cu statul român, în primul rând recunoști că România e o colonie americană cumva, sau faptul că nu are o politică externă, o cârpă, cu care alții fac ce vor, anumite entități suprastatale, fac ce vor, și este foarte grav că spui așa ceva, chiar dacă s-a întâmplat, trebuie să fii mucles, să nu zici nimic, frate. Așa ceva nu se spune, decât dacă s-a supărat pe americani, nu-i ceva, s-a întâmplat, un scurt circuit pe filiera pe care a fost numit. Și doi, nu face asta cu China, că dacă într-o noapte China călărește Statele Unite, nu știu, în 3 ani, 4 ani se întâmplă chestia asta. Asta nu e peste nouă, noapte, totuși, Bătălin. Da, trebuie să le amintim românilor ce a făcut China pentru România. În anii 70, dacă nu era China, România era zdrobită de ruși. După ce au invadat Cehoslovacia. După ce au invadat Cehoslovacia, ruși. Da, România era, deci dacă, mă rog, chinezii nu s-ar fi opus atunci, România ar fi fost făcută zob, muci de ruși. Am dat voie să povestesc. Da. Da. Deci, pe 22 august, la ambasada României din China, în 1968, trebuia să vină ministrul de externe. Trebuia să vină ministrul de externe să sărbătorească Ziua Națională a României. Au primit un telefon ambasadorul că acolo se va veni Zhou Enlai. Era primul ministru al Chinei. No. A venit Zhou Enlai și a zis așa: domnilor, dacă aveți probleme, s-a adresat mareșalului, nu știu cum dracu chema, era un mareșal rus care era ambasador acolo și s-a adresat lui: dacă aveți probleme cu România, veți avea probleme cu noi.
Și mareșalul i-a adunat pe cei din tratatul de la Varșovia și a dat să plece. Iar ambasadorul, foarte simpatic, i-a zis atașatului militar, mai ai grijă pe unde, că poate nu știu pe unde stă el. La ambasada de la Beijing există două ieșiri, una centrală și una în lateral. Deci cam așa au fost lucrurile cu China. China, eu eram în China consul general la Shanghai și s-au împlinit 100 de ani de la nașterea lui Chiang-Lai. Și am sunat la București, consul general, aniversarea era în Shanghai, fiind din zonă de acolo. Și am rugat la protocol să-mi dea voie să pun o coroană de flori, pentru că mi s-a părut în mod normal, omul ăsta ne-a ajutat, a venit în România și la moartea lui Deji a fost în România și a fost în coloana oficială. Deci omul avea o afinitate față de România și chiar ne-a ajutat. Și ce primesc de la o domnișoară? Răspunsul. Domnul general, nu știți că suntem în NATO? Și eu i-am răspuns domnișoare, eu nu depun la Bruxelles, eu depun la Shanghai. Și l-am sunat pe ambasadorul Isticioaia, care îl consider ca unul din cei mai buni ambasadori români de după 89. Și ambasadorul Isticioaia mi-a spus foarte clar, domnul Grumazu, în numele dumneavoastră puteți să depuneți o coroană fără nicio problemă. Și am scris pe coroană numele meu și m-am dus și am depus-o acolo. Vreau să vă spun că din momentul ăla, toate relațiile pe care eu le-am avut în China cât am fost acolo, nu am avut absolut nicio problemă cu tine. Întotdeauna când ceream ceva, se rezolva imediat. Pentru că respectul pe care trebuie să-l acorzi unor oameni, mai ales unor oameni care te-au ajutat, mă rog, în vremea comunismului, asta a fost, ce să facem, nu? Am trăit și vremurile alea. Iar la prima venire a șefului statului major al trupelor de uscat, a fost întrebat de Chiang-Lai, ce părere are. Și ce am spus eu, a spus și generalul, șeful statului major. Au rămas surprinși chinezii, ce v-ați înțeles. Nu ne-am înțeles, domnule. E aceeași părere, toți generalii au aceeași părere. Am înțeles. Despre Chiang-Lai și perioada de atunci, când noi știm foarte bine, tata s-a dus la divizia, la regimentul de la Iași să conducă operațiunile militare lucrând în statul major general. Asta am subliniat și eu în acest moment, că nu poți să-ți permiți totuși la nivel diplomatic să faci afirmații atât de grave. Mirel Parada, cum traduce această afirmație a lui Florin Cățu din mai multe perspective? Pare să fie supărat pe o filieră, în primul rând. Americană, probabil. Ceva s-a întâmplat. E un scurt circuit acolo. Doi, desfit, nu știu, mă feresc de... Mi-a luat vorba din gură. Bă, trebuie să ai o problemă de inteligență. Noi trebuie să ne uităm să faci astfel de afirmații. La, ce? La precedentele acte comise de domnul Cățu. Dânsul este o persoană impulsivă și cu dese momente de scăpare a raționalității, ca să nu zic altfel. Și atunci este de foarte derapaje. Probabil... Derapaj. E foarte probabil ca în acest context de tulburare, că a fost stăvălit, că a fost dat afară, că îi se cântă prohodul politic, să fi trăit un resentiment puternic la adresa celor de la care s-a așteptat să fie apărat. Adică a stăpânilor lui, americanilor, care l-au pus acolo drept coadă de topor utilă. Și atunci a venit cu această afirmație publică prin care să le bată cumva obrazul. Bă, vedeți ce am făcut eu pentru voi și voi niciun pic de recunoștință. Dânsul nu înțelege un singur lucru. Știți butada aceea celebră? Iubesc trădarea, dar nu-i sufăr pe trădători. La fel, marile puteri, marilor, le convine de minune marilor puteri, cozile de topor, însă nu le plac cozile de topor. Le disprețuiesc. Și la primul moment se descotorosesc de ele. Pentru că ele, de fapt, aceste cozi de topor, cum a fost Ana Paucăr la vremea respectivă, cum este acum Cățu, mult mai mic, mai bicisnic, cozile de topor, de fapt, neiubindu-și poporul și neavând niciun pic de respect pentru poporul lor și fiind mai degrabă sluși pentru alte popoare, marile puteri au un respect deosebit pentru patriotism. Ele încurajează patriotismul la ei. Și dacă ar vedea făcându-se așa ceva la ei în țară, în Franța sau în Anglia sau în Germania, sau în Rusia,
sau în America sau în China, păi zboară pe ea în momentul 2. Și atunci, tu când lucrezi cu asemenea persoane de tip cârpă, nu poți să le respecti. Sunt utile, îți faci treaba cu ele, dar pe urmă te ștergi, uite așa, jenat, cu jeg pe mână. Exact asta fac acum americanii. Și ceilalți care vor să mai facă chestia asta, că sunt cu siguranță în România destui care să meargă în logica asta a servilismului cu orice preț la adresa stăpânilor geostrategici, să se gândească la soarta lui Cățu. Din păcate, cred că suntem într-o etapă, m-am uitat foarte atent în ultimii ani la felul în care se mișcă, dacă vrei, politicienii români în raport cu, hai să zicem, deciziile venite de dincolo de ocean sau indicațiile mai degrabă de dincolo de ocean, ba chiar și de la Bruxelles. Da? Dom'le, nu se mai poate repara nimic. Deci s-a ajuns, poate că trebuie, cum să spun, aruncată toată generația asta și următoarele 2-3 de oameni. Cum a făcut Moise de a dus până exact, 30 de ani. Asta e, știi? Adică vreo câteva decade ca să poți să ajungi la o generație de oameni politici în stare să pună interesul național românesc, da, pe primul loc, să spună, bă, stați-vă puțin că până la urmă voți avea un război comercial cu China, cu India, cu Rusia, cu cine vreți voi, dar până una alta eu când jur să-mi dăruiesc toată priceperea, da, jur poporului român. Român și asta, da? Nu poporul, da? American. Exact, propășirii, nu știu ce cutare. American sau din altă parte. Contează, da. Bruxelez, francez, da. Cutare, nu știu ce. Adică înainte de a semna că îi scos pe chinezi din contracte sau că îi scos pe ruși din conducte sau că prefer să cumperi Airbus-uri în loc de, nu știu, Boeing-uri sau Tupolev, da? Sau Suhoi. Bă, cum de la unii în loc de gaz ieftin de la alții. Faci și tu un calcul și zici, păi bă, cumpăr Boeing-uri nu că mi-a zis am o relație privilegiată cu ea, ci pentru că ies mai bine în loc de 4 la banii pe care aș da pe... la aceleași calități. Da, iau 5 sau 6, da? Bă, nu cumpăr de la Norvegia la mâna a doua 7 F-uri, că peste câțiva ani trebuie să le modernizez și mă costă iarăși o poală de bani. Hai să iau doar 3, dar le iau noi, dă-le naibii, dacă vor veni. Și măcar pe le mai modernizez 20 de ani de aici înainte. Bă, cumpăr de la ăia, dacă e la mâna a doua, dacă offset-ul, adică așa, îl fac în România, că așa e în contractul respectiv, și mai întorc și eu niște bani către poporul meu. Adică trebuie să ai conducători din ăștia care pun astfel problema. Când un tiriplici, un prostoban ca ăsta vine și spune, zice, să laudă, zice, suntem singura țară care am scos China din contractele pentru tehnologie 5G, adică, pentru reactoarele, nu, atenție, de la... Atenție, adică în traducere, toți ăilalți fac afaceri cu China și noi suntem singurii proști care nu fac afaceri cu China. Bun, așa se traduce. Știi că mă feresc de termenul ăsta? Bine, deși în această ecuație afirmația chiar este lipsă de inteligență la modul maxim. Ceea ce spui tu e greu de evitat. Dar să știi că acum, ceea ce face el nu este decât să se laude cu o chestiune care poate că n-a prins-o în pandemie, dar în perioada aia când el era prim-ministru, el a mai ieșit și a anunțat chestiunea asta. El a făcut la momentul ăla, a rupt orice fel de înțelegere cu chinezii apropo de 5G. Că s-a spus că ne spionează. Am înțeles. Era greu, era rău să facem. Dar englezii n-au rupt. Englezii au venit și le-au zis americanilor. Era rău să facem autostrăzi cu chinezii. Băi, englezii. Și a rupt povestea cu Cernavodă și nu știu ce, că a zis, domne, da, bun, înțeleg că sunt niște chestiuni strategice, înțelegem că se mișcă niște falii economice, înțelegem că e vorba de bani mulți la mijloc. Bă, da, ăștia mulg România din toate părțile, prostul de român vine și zice... lasă-mă că ne mai dă guvernul un voucher de 50 de euro. Păi bă, nebunilor, ne dau cu o mână 50 de euro și bagă în buzunar cu partea ilaltă 5.000 sau cheltuie din buzunarul de la spate, din pătosul de prostii, miliarde, pur și simplu. Deci noi nu avem în momentul de față un guvern care să zică, bă, stop mă, bă, nu-mi permis să cumpăr. NATO, am plătit 2% până anul trecut, cum a zis voi, suntem printre puținele țări care s-au achitat integral de obligațiile lor. Și nu ne-au dat nimic. Anul ăsta nu pot, 0,9, atât pot să vă dau, prieteni. N-am cum, mai mult de atât. Norvegia, am vorbit de F-urile alea. Tată, și dacă vin rușii la poartă, cum să spun, n-am cum să le iau. Nu mai sunt bani. Trebuie să mă gândesc la pensii, la salarii, la una alta, la povești de genul ăsta. Americanilor, știm că trebuie să cumpărăm participația aia Exxon din Marea Neagră, că nu știu ce, am înțeles. Pe care am dat-o pe damă. Costă un miliard. Păi da, am mai dat un miliard la Bechtel. Pe bune, deci, tati, nu mai putem.
am cap secătuit, nu mai avem, nu mai merge aici, da? La buzunăraș nu mai ține. Da? Auzi, la Bechtel, adică, cum a putut să construiască autostrada aia în Croația? A ajuns Unguru, bă, a putut să nu construiască. Nu, dar în Croația a construit. A ajuns Unguru, a ajuns Kelemen Hunor să declare că Unguru m-a nostru. Și sperat. Unguru nostru. Sau Tanțoș Barna, da? Ministrul Mediului. Bă, a ajuns Kelemen Hunor să vină să spună am făcut o prostie când am renunțat la a controla compania principală de carburanți Petrom. Da? Și să ne dăm resursele și așa mai departe. Maghiarul a venit să zică, vorbește în chestia asta. Eu n-am auzit un politician român care să-și pună cenușă în cap să zică am fost un dobitoc. Vorba unui alt politician de înainte de 89 în proces. Da? Să zică am fost un dobitoc când am semnat cu mânuța mea împreună cu Năstase și cu Gașca de la vremea respectivă privatizarea tâmpită a Petromului. Asta e. Da, domnule general, ce spuneți? Deci, apropo de ce spune Robert, dom'le, noi în PNR, PNRR, sau cum dracu se cheamă, așa-i spun, da. Facem piste de biciclete. Doamne, nu pot să fac decât o cruce pentru aceste piste de biciclete. N-am o problemă dacă oamenii merg sau nu. Și eu am bicicletă, și eu merg cu bicicleta. Numai că la mine are trei roți, că sunt mai așa și trebuie să mă țin mai bine pe ea. Dom'le, dar eu nu pot să trec cu tancurile la cincu. Pe podul de la Boila. Corect. Din 2019 stau și frec niște hârtii ca să pot să-l recondiționez. Mi se împurdă, cum zice Ardeleanu, tancul pe platformă când o ia la Dej pe curbe și stă să cadă tancul american sau tancul francez. Păi băi, fraților, băi, hai să rezolvăm întâi ce avem noi infrastructură. Cale ferată, autostradă, poduri. Hai să le rezolvăm pe astea. Lăsați-le dracu de piste de biciclete. Pentru că o fi nevoie și de ele. Dar unde le faci, pistele astea? Le-am văzut în București. Să termină într-o gaură sau într-o piață sau mai știu eu pe unde. Nu există nicăieri. În afară de Calea Victoriei, care este închisă sâmbăta și duminica, unde se pot plimba oamenii și pe chistele, nu văd în altă parte unde să... Hai să ne rezolvăm infrastructura, domnule. Că degeaba vin, suntem în NATO și vrem să vină americanii. Că n-au pe unde. N-au pe unde. Bun, ăsta e un aspect. Să treacă poligonul 5, la ora actuală, sunt oprite acolo tancurile. Revenind la această poveste, mi se pare foarte grav că la nivelul unei astfel de funcții, înainte să plece, domnul Câțu și-a permis o notă personală. Cred că în diplomație, dovedește încă o dată că nu are nicio legătură cu diplomația. Nu l-aș cataloga. Mi s-a părut că n-a dat dovadă nici de inteligență deloc, așa cum a făcut-o și în pandemie, rămânând singurul politician care și-a permis vreodată să-i numească teroriști pe conaționalii săi, da. Pe acei conaționali care aveau rezerve față de vaccinare pentru că nu știau ce efecte secundare ar putea să aibă această poveste. În primul rând, felul în care o asemenea mare putere, care a fost foarte prietenoasă cu noi pe parcursul istoriei recente, China, pune foarte mult accent, mai mult decât alte țări, pe diplomație. Pe diplomație și pe respect, pe saving face, pe felul în care te porți de manieră formală. Toate țările asiatice, japonezi, exact. Chinezii, vietnamezii, filipini, pun foarte mult accentul pe simboluri și pe gesturi, pe etichetă. Cu norvegienii, uite cum s-a dus doamna președintă acum la spanioli. Cu o rochiță roz, mai merge. Râde un pic spaniolul așa disprețuitor, dar să zicem că mai merge prin Spania și cu rochi roz. În schimb, sunt anumite specificuri culturale care trebuie să ținem cont de ele. Asta e una la mână, dar asta este chestia mică. Chestia mare, care trebuie să o discutăm, este felul în care nimeni dintre ăia din spate care l-au pus pe Câțu nu o să plătească pentru ticăloșia de a distruge țara, de a-l pune pe ăsta în fruntea țării. Amărâtul ăsta, că nu pot să zic altfel, a fost... Nu se consideră că acum al lapidăm. Amărâtul în sens... Da, bine, în sensul sadovenia, figură biblică. Nu am... A condus țara un an și ceva. Sau cât Dumnezeu a condus. A fost șeful principalului partid, a fost întâi ministru de finanțe, pe urmă a fost premierul României, pe urmă a fost șeful parlamentului. A reușit să facă atâtea tâmpenii
în serie, una după alta, după alta, după alta. Nimeni nu răspunde pentru faptul că ăsta a fost în marginea trădării naționale și care este termenul când subminarea economiei naționale? Da, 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 dar fii da? Atent aici. Cu o îndatorare a României absolut oribilă, la niște dobânzi oribile, cu niște volum oribile. Stai puțin pe ideea asta. Băi! Stai puțin, că e important. Bogdan Tiberiu Iacob, coleg jurnalist, da? Care are site-ul InPolitics, avansează o idee, o teză pe care, care e foarte interesant, atenție. Și el zice așa, zice, dom'le, în perioada următoare, având în vedere secretul lui Polișin, că vin niște vremuri nenorocite, rău, deci asta este ultima vară în care zâmbim, ca să zicem, la mare, așa că urmează o toamnă și urmează o perioadă complicată pentru toată lumea, dar în România va fi dezastru, va fi nevoie să arătăm vinovați. Lumea va căuta un moțoc. Bă, dați-ne unul să știm cine e ăla, bă. Da? Pentru că vom vedea că s-au dat banii aiurea, adică va apar dosare de seară, se poate vă plătești milioane pe vaccinuri miliarde, care... Miliarde. Da, pe vaccinuri care n-au fost niciodată folosite. De 10 ori, deci, mai multe dose. Adică, și atunci lumea va zice, cine a semnat, mă? Și va avea o nevoie de o... Câțu, mă, nenorocitul ăla! Ăla a semnat, Robert, mă, problema, e nevoie problema de... nu este Câțu. Problema este cine l-a pus cu tupeu. Aduceți-vă aminte felul în care un an de zile... N-am discutat decât Superman, salvatorul României, care trebuie musai să înlocuiască pe Orban Cât și să salveze România. Economia. Cât o salvează economia, cât o salvează România. Băi, un an de zile nu s-au discutat poduri, nu s-a discutat buget, nu s-a discutat marțieni, s-a discutat Câțu. Singurul loc. A stat guvernul un an de zile pentru că, virgulă, Câțu. Da. Iar Câțu n-a ajuns de capul lui acolo pentru că este o biată meschină păpușă. Niște unii foarte civili l-au pus pe Câțu în dispreț față de orice regulă a democrației. Iar acum vin senin să zică, hai să-l tragem pe dreapta, e un cadavru politic. Nici usturoi n-a mâncat, nici gura, ne prefacem că n-a fost. Piua, precum guvernul Cioloș un an de zile, guvernul zero. Bă, nu vine nimeni să răspundă. Dintre toți marii securiști ai României care... taie cărțile cu adevărat în România, nu vine unul să răspundă, să fie tras la răspundere pentru felul în care duc țara asta. Asta e adevărat. Da, nu ziceam mai devreme că trebuie să apară o generație de politicieni. Acum cine să apară? Dacă ăștia scalați pe altă zonă... Se mai întâmplă, iertați-mă, un fenomen pe care poate odată, uite, după ce ne întoarcem din vacanță și avem limpezimea necesară, să zicem, la un moment dat să... Dom'le, trăim o perioadă de tăcere înfiorătoare. Și e o tăcere, cum să spun, aproape grețoasă. Pentru că presa ca presa are problemele ei, mă rog, 40 de milioane de euro. Așa, bani care vin înspre partide către presă, e, cum să spun, din punctul de vedere ne-am întors la ce făcea Adrian Năstase la un moment dat, prin contractele cu dedicație, e adevărat, nu din visteria partidului la momentul acum se întâmplă acum, ci din contractele cu statul. Ăsta de lată, acum, de viteazul piresei românești, numitul Cristian Tudor Popescu, era înhăitat cu Chiriac și cu restul găștii de la Adevărul și sugeau contracte cu statul, vă aduceți aminte, pagini întregi în Adevărul, le treceau până firma lor de publicitate, luau 80%, luau untul, crema, așa, caimacul, și scăpa un pic după aceeași către ziar, către Adevărul ăsta de incoruptibilul presei românești. Mă rog, revenim. În rest e tăcere înfiorătoare. Da, opoziție nu există. Pe vremea lui Năstase tot mai era presă. Ei, urla. Mai acum, exista asta, spun, mai, exista mai, e. Mai existau câțiva care mai ziceau cu tare. Dar mai exista și opoziție. Un Băsescu, cum era el la vremea respectivă, l-am înjurat după aia, dar la vremea aia a sărit la gâtul lui Năstase. S-au bătut, a fost capteală. Adrian Năstase n-a vorbit cu mine un an jumătate. Înțelegi? Cine sare mă la gâtul lui Iohannis azi? Pentru că tot ce înseamnă la ora asta critică la adresa lui Klaus Iohannis se rezumă la a critica rochia... roza lui doamna. Nu e roz, că nu știu, mi-a zis nevastă, dar fucsia. Fucsia. Fucsia pe care a avut-o doamna la întâlnirea cu celelalte soții și soți, mă rog, veniți la reuniunea NATO de la Madrid. La paranghia. Fraților, atât, despre asta e vorba. Păi povestea cu Câțu, da? Este și în sarcina domnului Iohannis.
Păi cine l-a luat la braț pe domnul Câțu? Nu vii acest aminte când era bătălia cu Orban și l-a plimbat un pic să se atingă de cotul domniei sale și să împrumute din aura domniei sale? Domnul Iohannis. Cine l-a prezentat drept salvatorul României? Cine l-a prezentat dacă fiind omul care face, care drege, care nu știu ce? Păi Câțu era, nu-l votau liberalii, cum să vă spun, și așa l-au votat cu Batista la nas, da, când l-au votat. Da? Însă n-ar fi făcut chestia asta dacă n-ar fi venit indicația de la Cotroceni. Ăsta e alesul pe ăsta al Ciucă astăzi, pe domnul Ciuc. Da. Da. Cine ar fi votat președinte al Partidului Național Liberal? Bă, da, PNL-ul a ajuns... Asta, suntem oameni, adică am albit cu toții, mă, nu mai merge așa. PNL-ul a ajuns nu de să ultimul spui. Râs. Și în celelalte partide s-au întâmplat. Că și sunt nu, asta zic. Și în celelalte partide s-au întâmplat șulfărel și acolo s-au pus președinți. Băi, dar PNL-ul este de departe partidul cu lipsa de autonomie cea mai evidentă. Este o cârpă de șters pe jos. PD-ul, pe vremuri care era anteriorul partid prezidențial, bă, ăia cât mai aveau politicieni. Bă, hai să râzi, dar Boc, vă spun eu din interiorul sau lucrurilor. Sau Boc, mă, cât îl credeau toți ăștia că ar fi fost tiripiciul serviciu care făcea că nu știu ce. Știi? Bă, Boc a avut, de exemplu, tupeu să-i zică lui Băsescu, vreți să tăiați salariile la momentul ăla? S-a anunțat dumneavoastră de profit, eu nu spun așa ce. Da. Da. Păi asta înseamnă... Sau, la un moment dat, era un moment în care se întâmpla, era un moment în care Boc intra în coliziune cu Băsescu. Da. Da? Iar PNL-ul a ajuns de toate genele. Și atenție, am voie un breaking news, domn general Robert, îmi cer scuze. Te rog. Uitați-vă la felul în care PSD în momentul de față începe să-și arate colții. Să zică de cota unică, să zică de X, să zică de Y. Nasul meu îmi spune că PSD-ul se pregătește să facă pasul să iasă de la guvernare, să-i lase chiloții în vină pe peneliști, să încaseze toată furia din toamnă-iarnă. Nu vreți să știți ce o să fie în februarie, martie, cu prețurile care o să mai crească încă o dată pe atâta. Nu vreți bun, să și asta este ok. Vreți un breaking news? Și pe urmă să vină PSD-ul singur la guvernare. Bun. Să vă mai dau un breaking news. PNL-ul a făcut ceea ce putea să facă ca să supraviețuiască cu președintele în tandem. De o săptămână, nu știu cât a fost de Ciolacu cât de și ai interesul lui, înțelegi. Da? De ultimatumuri, PNL-ul. Așa? Nu că de ultimatum. Îi facem fel și chip. I-au făcut tiriplici. Idioți. Deci sunt liberali, sunt PSD-și care au ieșit și l-au făcut idiot pe ăsta de la energie. Da? Cu liberal în platou, cu nu știu ce. Nu că n-ar avea dreptate. Au primit mesaje liberalii pe telefon de la comandamentele de comunicare superioare de la partid să nu reacționeze. Măi, oameni buni, asta însemnând că dacă reacționează, le dau ocazia PSD-știlor să umfle exact. Miza sau ce, să găsească motiv de a pleca eventual din guvern. Deci, cum să ajungi, mă, tu, partid, numit Partid Național Liberal, în situația în care ăla să te facă tiriplic, să te facă oricum, să te facă în fel și chip, da? Și tu să fii mucles pe ideea că, bă, dacă îi supărăm pe ăștia mai tare, le dăm motiv să iasă de la guvernare și să ne lase în situația asta complicată să se spargă toate oalele capul nostru. Știi ce scrie pe PNL în momentul de față? Tăiați lău și puneți ţcd. Doamne ferește, PNCD. Ei nu zic cred acum că de la 15%. Nu cred că este această situație mai dură. Dar fii atent să mai ajungi la ceva. S-ar resuscita. Hai să ajungem și la domnul general. O frază atât spam. PSD-știi au ajuns să le spună peneliștilor, am văzut asta cu ochii mei, iau așa și le dau câte o palmă încet pe ceafă, le spun, băi, hai mă, tăceți din gură, bă, că v-am luat de la 15% și v-am adus la 23%, băieți. Deci mucles că erați în genunchi, v-am salvat. V-am adus la 23%, încă stați bine, erați la 15% când erați cu USR-ul la guvernare. Așa că să n-auzim un cuvințel, faceți cum zicem noi și poate ajungeți la 25%. Și bun, legat de... Domnul general, imediat ajung la dumneavoastră. În ceea ce îl privește pe Cățu, sunt de acord cu o sigură chestie. Cota unică și insistența lui pentru a menține cota unică. Ce spune Marcel Ciolacu în acest moment legat de impozitul progresiv, această obsesie comunistoidă a lui Ion Iliescu? Mi se pare o chestie toxică, perversă, și asocierea asta cu Rusia, că numai în Rusia se mai întâmplă așa ceva într-un context special în care e un război în care toată lumea consideră Rusia baubaul lumii și așa mai departe, pentru a convinge masele că impozitul progresiv ar fi o soluție, mi se pare o chestie perversă. Nu este o soluție economică pentru România impozitul progresiv. Cota unică este un impozit progresiv. Este cert un impozit progresiv
Iar impozitul progresiv, încă o dată o spun, va impune, nu, va impune iară să căutăm soluții, să nu plătim impozitele, nu știu când. Cum definești luxul? Cum vrea Marcel Ciolacu să spună că vom impozita luxul? Luxul politicien, stai puțin, luxul politicienilor care nu-și declară averile, da, care trăiesc într-un lux exorbitant și au banii băgați prin conturi, nu știu care, în paradisuri fiscale. Cine îl impozitează? Tot pe ăsta care muncește și plătește impozitul la timp, din punctul meu de vedere, îl bagi în categoria de trăiește în lux la 3.000 de euro sau 4.000 de euro. Câștigă de cât, eu sunt de acord cu cota unică. Păi da. Pentru că sunt de partea, de o anumită parte a interesului meu personal, da? De o anumită parte a acestei teme, datorită interesului meu personal. Dar eu vin și te întreb așa, am o singură întrebare, care este o întrebare răutăcioasă. Dom'le, Franța și Germania, de ce au cotă progresivă? Păi stai un pic, hai să ajungem și noi la bunăstarea Franței și Germaniei. Eu aveau asta zic. Și când erau mai puțin dezvoltați. N-au fost niciodată în situația Franța noastră. N-a avut, n-au Franța fost niciodată n-a avut în situația noastră, francezii și germanii. Cotă progresivă. Repet, după părerea mea, cota progresivă... Nu-mi dai exemplu ăsta, că ăsta îl dă Ciolacu. Cota progresivă este o temă falsă. Tema adevărată o reprezintă felul în care multinaționalele exportă profitul exact, în străinătate fără să plătească nimic. Păi nu, dar impozitul progresiv este un impozit subiectiv. Este un impozit abuziv. Dar ca să nu discutăm de adevăratul subiect, și anume de neocolonialismul din România, care este exprimat prin felul în care multinaționalele nu plătesc profit în România. Am pus problema săptămâna. Da, atunci trebuie să discutăm despre rochița roz și despre cota progresivă. Aici este parșivenia PSD-ului. Să țineți minte. Să țineți minte că nici PSD-ul nu este naiv și nu este virgin. PSD-ul umblă cu pensiile speciale în gură și cu cota progresivă ca să fie ei mari strălucitori și mari salvatori. Cine definește luxul în țara asta? Definesc este o categorie socială, cu sunt politicienii, care mulți probabil nu spun asta, nu-și declară averile reale. Cota progresivă zice, până la un anumit nivel plătești, corecte? Până la un anumit nivel plătești atâta, peste un anumit nivel plătești atâta, peste un nivel plătești mai crește. Deci acum nu plătești în funcție de venit? Nu, el pe el ai venit, dar venitul nu e lux. 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, 100.000, crește. Pam, pam, pam. Asta înseamnă cotă progresivă. Cum vrei tu să-ți definești luxul, treaba ta. Dar eu îți spun, până aici nu plătești taxe... Ei ți-l definesc. Păi aici este altă mâncare. Dar și aici să ajungem și noi, am mai zis, să ajungem ca Polonia, Cehia și altele ca să poți să bași chestii de genul. Nu, uite că pe Cehia aproape am ajuns din urmă. Este o discuție ideologică bun, aici. Bun, exact. Da. Și nu-mi plac deciziile ideologice când e vorba de economie. Întotdeauna luăm decizii ideologice. Bun, domnule general. Afirmații. Robert Turcescu spunea acum... Da. O să vă dezamăgesc. Cât să nu vă apăți nimic. Ascultați-mă, vă nimic. Da, nici noi dorim să fie. Da. Probabil... Nu mă interesează. Pentru că vă fie justif. PNL-ul se întoarce la vremea dinaintea preluării lui de către Orban de la 16% ducerea lui la 30%. Deci se întoarce în epoca aia. Epocă convenabilă pentru anumiți politicieni din România. Câțu atunci a venit? Atunci a intrat în Parlament. Atunci a fost prima dată. Deci ne întoarcem la epoca aia, nu dau nume, e clar Câțu nu va păți nimic, pentru că asta este cel care trage stringurile, cum spun englezii, ca să mă acuze de imperialism mirel, cei care trag stringurile sunt undeva într-o poziție foarte importantă. Iar pentru cei care vă uitați la ei și ziceți, domne, conduc aia, nu este o stare de acalmie la ora actuală, pe care Băsescu a avut-o și a trebuit să o explice. A avut-o înainte de cei 2 ani de final de mandat. Și ar trebui să se uite lumea cu foarte multă atenție. De-aia există tot felul de chestii. Că Popescu se duce la NATO, că Ionescu ia nu știu ce funcție, că ăla nu știu. Lumea este într-o expectativă și atenție, vă spun un lucru. Șeful inteligențului militar a fost schimbat. Da. Nu mi-e drag de el. Dar, domnule, totuși suntem într-o situație de război la graniță. Schimb și șeful Direcției Informații Militare din cadrul Ministerului, schimb șeful Direcției Generale de Informații Armatei. Păi bă, fraților, în timpul războiului din Golf n-am schimbat pe nimeni. În timpul războiului din
fosta Iugoslavie, n-am schimbat pe nimeni. Deci lucrurile astea sunt aduse la un moment dat într-o situație destul de delicată și riscantă. E ca și cum ai merge pe sârmă cu bara aia când te duci la circ și mergi cu bara aia în mână. Și dacă cumva greutatea într-o parte este mai mare, se înclină bara și cazi jos. Cam asta este situația la ora actuală. Bun. Uitați-vă la polonezi. N-am învățat nimic de la ei. Uitați-vă la unguri. Absolut nimic n-am învățat nici de la unguri. Uitați-vă la... cine să vă mai spun? Uitați-vă la ce? Deși au un ministru, au un președinte pro-rus, își reușesc să-și rezolve treburile pe care le au. Deci, din punctul ăsta de vedere, eu zic că Câțu nu va păți nimic. E posibil, pentru că cred că moșorul e prea mare. E posibil. Și acum vom vedea. Deși Robert a intuit foarte bine ce urmează și faptul că se va căuta un țap ispășitor și poate că Florin Cîțu ar putea fi unul dintre acești țapi ispășitori. Spuneam ieri, sau nu știu în ce ediție, în săptămâna asta, că în Germania un ministru a vorbit despre faptul că prețurile gazelor vor mai sări de 2-3 ori. Deja au crescut și încă o dată. În Germania. Dacă în Germania se va întâmpla asta, mă gândeam în România, cine își mai poate permite să plătească aceste costuri la utilități? Noroc că vin ucraineni, înțeleg, ne vor aduce lumină. Vom lua lumină de la ucraineni, intră pe piața din România și vor da curent electric, spune ei, la prețul de 70% mai mici. Bă, mi se pare o chestie bună, nu mă deranjează. E o chestie interesantă, aici sunt niște jocuri. Centrale nucleare care produc în exces în momentul de față. Și n-au unde să le mai dea. Că economia lor este varză. Ok, și vin în România, prima țară în care vin cu oferte în România. Mă rog, dacă nouă ne iese mai bine și românul iese mai bine la plata facturii, mă amuză, trec repede peste faza asta cu salata rusească la summitul de la NATO. Da. E din capitolul Rochița Roz, care este, cum îi zice? Băi, nu, e dincolo de... Fucsia. Nu, e dincolo de capitolul Rochița Roz. E ca și cum cineva a făcut-o special. E da, e o perdea de fum, în așa fel încât să nu discutăm de lucrurile cu adevărat importante. Da, să găsești salată rusească în meniul la summitul de la NATO. Pectoral. De ce ea vorbesc despre pozele la bustul gol ale lui Putin? Deci, da. Eu, astăzi, când m-a sunat producătoarea emisiunii, și la un moment dat, dacă ne lasă să vorbim despre niște subiecte... Da, să alegeți voi. Da, să alegem noi niște subiecte. Uite, eu propun... Ce, Boris Johnson cu Putin? Nu. Eu mărturisesc că mă simt în momentul de față... M-am tâmpit, probabil, nu știu. Cred că sunt... o iau razna. Băi, eu nu mai înțeleg lumea în care trăim. Dar atenție, nu o luați așa capul. Stai, mă, da, mă. Nu e vorba de asta, că nu înțeleg pe ăștia tineri, ar putea să zică cineva. Nu, domnule. Măi, înțeleg, am fost și eu tânăr și rebel. Bun, ok. Dar nu despre asta e vorba. Păi cum, mama naibii, mă? Vă dau câteva exemple. Deci, summit NATO. Băi, eu ca prost un colțul meu de lume... În plin război, nu? Mă uit la Ucraina, oameni care mor, bombe, am trăit, am văzut o soiul de chestii la un moment dat. Bă, și la un moment dat mă uit la summitul NATO, eu mă așteptam la summitul NATO să văd niște bărbați de stat, înțelegi? Și femei de stat, ok? Preocupați, sobri, în costume cu tare. Un pic doliu. Dom'le, așa, ieșind foarte cerniți, poate, în anumite declarații. Băi, am văzut, de fapt, mergând cu muierile, care, evident, ce poți să faci la Madrid în luna, sfârșit de iunie, aproape început de iulie. Shopping, bă, asta e treaba. Te mai duci la plajă, te mai duci muzee. Bune, în momentul de, fructe de mare, chestii, nu știu ce, o paella, o ceva, adică, bă, e bine la Madrid, e frumos. Madrid e frumos. În rochițe, săndăluțe, ăia stând la masă în jurul unei mese rotunde și glumind că trebuie să-și facă, ne arătăm și noi pectoralii. Frivol. Da, mult, ce aveți, măi, oameni buni? Cum să înțeleg eu? Ce să înțeleg eu când noi toți ne dăm de ceasul morții, ne gândim la, băi, facturile, curentul. Rușii la Galați, eu m-am, la Odessa. Mi-am pus panouri pe casă, mă uit, citesc, circulă liste cu ce de-astea de unică, pentru urgențe trebuie să avem în casă, orez, făină, baterii, chestii, nu știu ce, că se întâmplă lucruri nenorocite. Și pe ăștia-i doare la bască, mă. Și atunci de asta spun, eu nu mai înțeleg, de fapt, noi unde ne aflăm. Păi nu-i doare la bască, că s-au împiedenit. Mai aveau puțin, iartă, mai zic atât, ca la finalul summitului de la Madrid, să îi vezi că stau la un concert, la ceva, cu ei dansând fiecare, Iohannis cu al lui, Trudeau cu al lui și așa mai departe, adică fiecare cu ce are pândotare. Von der Leyen săptămâna asta a făcut o afirmație foarte interesantă. De ce să nu ne întâlnim cu Putin în Indonezia?
ca să-i spunem în față ce avem de spus și așa mai departe. Deci acest criminal de război, cu acest odios criminal, acest terorist number one al planetei, care ar trebui să fie condamnat de tribunalele penale internaționale pentru ce a făcut în Ucraina, se va duce probabil, e posibil, sau va participa online, cum va participa la summitul de la 20. Analiza de conținut e un pic diferită. Păi nu, o faci tu. Eu îți spun că n-au nicio problemă să se întâlnească cu el și să vorbească între timp până la Tribunalul Penal Internațional pe diverse teme cu Putin. Deci nu au o problemă. Dar eu, asta vreau să zic, în acest context special în care britanicii vorbesc de al treilea război mondial, șeful marelui stat major zice că suntem în 1937. Tu ziceai, vorbeai într-o ediție că simți, ai acest feeling că ne apropiem de un moment care, de un cataclism militar. Vine ceva. Toată lumea se înarmează. Când toată lumea se înarmează, începe război. Nemții vorbesc de faptul că vor avea cea mai mare armată convențională din NATO. Și în acest context, totuși, ei se întâlnesc cu acest criminal fără probleme. Nu, Mădălin. Zim. Interpretarea e una mult mai realistă și mai cinică. Putin a venit și a zis, mă duc la G20 care se întâmplă în Indonezia și care, de fapt, reprezintă expresia intereselor lumii a doua. Ai G7, care e a lumii dezvoltate foarte bogate, G20, lumea a doua care vine tare din urmă. Și acum a venit Nemțoaica și a zis o chestie de genul următor. Nu ne permitem să lăsăm doar pe Putin să-i vrăjească pe aia și să le ofere punctul lui de vedere și să-i convingă să fie de partea lor. Trebuie să fim și noi acolo, în așa fel încât să contracarăm vraja frumoasă a lui Putin, să venim cu vraja noastră și mai frumoasă. E singurul motiv pentru care Occidentul dezvoltat se duce în Indonezia. Ca nu cumva BRICS-ul, Brazilia, Rusia, India, China, Africa de Sud, să crească, să facă BRICS la puterea BRICS. Poate să fie și un alt prilej de a mai discuta cu Putin. Este și chestia asta, dar discuțiile alea se întâmplă și se întâmplă oricum, pe diverse canale. Bref, nouă ni se prezintă o lume în disoluție, o nenorocire, un haos mondial, da? Dar când ne uităm la liderii lumii de la care trebuie să ne luăm lumină și azimutul să fie acolo, bă, mă uiți la Boris Johnson, la Ursula von der Leyen, la șeful NATO, la cutare, bă, ăștia îi vedem relaxați, se mai întâlnesc, ba la G7, ba la NATO, fac miștouri, să ne arătăm și noi pectoralii ca Putin, să nu știu ce, sau un alt, adică, bă, n-are nimeni. A rămas pe spinarea militarilor de partea serioasă. Dar întotdeauna chiar vreau să-l întreb, domnul general, ce spuneți despre această afirmație a șefului marelui stat major al armatei britanice? Este 1937 al generației noastre. E perfect real. Adică suntem cu 2 ani înainte de războiul mondial? Asta e situația la ora actuală. Asta este. El a translatat, mai bine zis, perioada dinainte de primul război mondial. A translatat perioada dinainte de cel de-al doilea război mondial. Așa este. Este perioada dinainte de cel de-al doilea război mondial și să știți că Anglia a jucat un rol important și atunci și acum, în ceea ce privește armamentul și livrările de armament către Ucraina. E o situație foarte complicată. Dacă vedeți că toate documentele astea s-au aprobat la Madrid, păi astea au fost redactate de militari. Militarii au fost în prima linie. Ei au analizat și au făcut toate chestiunile astea ca să fie... pentru că, uite, să vă dau un exemplu. Estonia, la ora actuală, și țările baltice, din punctul meu de vedere, sunt, de fapt, zidul Berlinului translatat de acolo, din Europa Centrală, aici. Ele constituie, la ora actuală, zidul Berlinului, pentru că sunt cele mai afectate. Estonia, de exemplu, are steagul Ucrainei alături de steagul său și al Uniunii Europene pe toate clădirile importante. Deci acolo există această, să zic așa, temere că Rusia va interveni. Lituania. Păi poate să intervină în Lituania mâine, Rusia. De fapt, mâine e 30, e termenul final pe care l-a dat Putin referitor la Lituania. Să vedem ce se întâmplă acolo. Inclusiv americanii au zis, domne, lăsați-o mai moale cu aplicarea sancțiunilor. Pentru că înțelegerea din 1990 a fost ca această cale ferată și autostradă spre Kaliningrad. Asta a fost înțelegerea. Asta mi se pare că e și scrisă. Dar
Vedeți, am rezolvat, NATO a rezolvat o chestiune extrem de importantă. Și vă spun lucrul ăsta și o să vi se pare că chestiunea este, hai să zicem, puțin forțată. Nu. Deci, Estonia, de exemplu, intrarea Finlandei și Suediei are o importanță covârșitoare în NATO. Și am să vă spun de ce. Finlanda susține că se poate apăra singură și nu dorește întări în NATO. Ceea ce este perfect adevărat. La 5,5 milioane de oameni, ei au 1 milion de rezerviști. Atenție! 1 milion de rezerviști. Este caz unic în Europa. Vecinul Rusiei are un buget care depășește 2%. Adică 20% din populație, adică 40% din populația masculină, adică 60-70% din populația masculină în putere care, poate, care exact. E vârsta exact. Militară. Exact. Cel puțin jumătate. E imens. E ca Elveția. E imens. A achiziționat 64 de avioane de vânătoare F-35. Helsinki nu dorește să găzduiască în baze NATO. Este modelul pe care l-au avut la norvegieni și l-au adoptat și cele două state. Suedia este într-o situație diferită. Ea a introdus serviciul militar obligatoriu în 2017 și alocă tot 2% din PIB. Dar, atenție, în domeniul militar observăm un lucru. Dacă luăm toate avioanele statelor nordice, inclusiv pe cele ale Danemarcii și Norvegiei, care se antrenează împreună, am ajunge la cea mai mare forță aeriană europeană. Forța aeriană. Și mai sunt două lucruri. La Marea Baltică se află St. Petersburg, punct maritim crucial pentru Rusia. Poate fi blocat la ora se strânge lanțul în jurul Rusiei. Ok. Și mai e un lucru, atenție. Mai este corpul Murmansk, unde sunt campate submarinele atomice ale rușilor. E foarte important. Ăla e pe partea aia la Careliei, la Marea Nordului. Domnul general, eu vă rog să ne gândim cu toții, uite, după pauză, la această... Deci să zicem că toate lucrurile se îndreaptă spre ce spune generalul britanic. Ce faci dacă vine Trump din nou la Casal? Să modifică schimbarea lui. Tipul lui Trump. Vorbim ceva de genul ăsta. Trump sau altul ca el. O singură chestie de adăugat. Ce se întâmplă acum cu oprirea resurselor energetice? S-a întâmplat în 1936-37, înainte de al doilea război mondial, America ocupând Filipinele, care era principala sursă de petrol pentru Japonia. A fost exact aceeași luptă pe resurse și strângere a robinetului la adresa adversarului. Interesantă observație. Trecem și pe niște teme mai de sezon, așa mai de vară, dar până atunci, uite, de exemplu, o să reluăm imagine, o să dăm din nou imagine cu Oleg Deripaska, nu știu că vi le mai amintiți când Putin l-a beșterit rău de tot cu ani în urmă, foarte tari, în context în care Deripaska iese un pic din Pluton și începe să se ia de Putin, nu dau seama ce se întâmplă acolo. Pauză, revenim imediat, rămâneți cu noi.